Hei, salutare dragii mei și bine v-am regăsit la Taroscop. Două secunde să se vadă mai așa. Dragii mei din Zodia Vărsător cu ascendent Venus, Lună, Nodul Nord în această zodie. Haideți să vedem care sunt mesajele din partea Spiritului pentru luna august 2024 și să vedem care este arcana majoră care urmează să vă guverneze în această lună de august, de vacanță, de mare, de soare, de munte sau alte lucruri care ne aduc recreere. Este temperanța cea care vine alături de voi, fie că vorbim despre timpul divin care își joacă partea, rolul în această lună, fie vorbim despre nevoia de răbdare, da, cumpătare și echilibru în această lună. Haideți să vedem și un titlu, da, al acestei în lunii august, pentru voi, dragii mei vărsători, ia să vedem ce avem noi aici. Well-being, da, tot ceea ce faceți în această lună să vă aducă o stare de bine. Starea de bine și echilibrul interior sunt esențiale în luna august și nu numai în luna august, dar cred că vărsătorii au nevoie de recreere, au nevoie de o vacanță, au nevoie să-și reumple cupa sufletului într-un fel sau altul, bineînțeles cu lucruri care le fac plăcere. Ok, primul indiciu este Capricorn. Nu știu dacă aveți de-a face sau veți avea de-a face cu cineva în Capricorn, cu ascendent Venus, Lună, Nodul Nord în Capricorn sau nu. Șanse slabe, okidoki, șanse slabe, spune spiritul și o să vedem noi restul detaliilor pe parcurs. Rezistență, ia că cineva opune rezistență unei chestiuni. Nu opune rezistență, ce mai avem? 11, ia, că te nu știu dacă ești născut într-o dată de 11 sau într-o dată de 11 se va întâmpla ceva important în luna august, poate întâlnirea cu Capricornul, cine știe. Ia să vedem, 11, da, la fel de bine poate să vorbească și despre flăcări gemene. Plăcere, da, uite, așa, plăcere este următorul indiciu, urmează plăcerea, urmează pasiunea, umple cupa sufletului tău și atunci lucrurile sunt faine, ia că te plăcere și pasiune. No, bun, mergem mai departe pe calea astrelor și să vedem și acolo ce anume se arată la orizont, ce este în evidență pentru dragii mei vărsători. Casa a patra este în evidență, care vorbește despre familie, da? Este casa căminului și casa familiei, dar vedem și nevoia de vindecare. Chiron apare aici, este nevoie de vindecare interioară, poate pentru unii dintre voi vorbim despre răni interioare, evident, dar aduse cu energia lui Chiron, poate din vieța anterioară și este ceva de vindecat pe parte de familie, pe parte de și pe parte paternă, da, legătura cu energia masculină, poate e ceva de vindecat acolo. Și vedem și casa a opta, casa morții și a transformării, ia că aici fie ceva se schimbă, se transformă sau se încheie în luna august și ia că nu una, ci încă două cărți. Jupiter apare și casa a zecea, casa carierei și a succesului. Ok, cu Jupiter pe casa a 10, aici vorbim de șanse foarte faine în legătură cu jobul, da, în legătură cu cariera. Apar niște lucruri frumoase acolo, nu știu dacă pentru unii dintre voi vor apărea după ce veți încheia niște socoteli cu ce aveți de încheiat în momentul de față. Mergem mai departe, nu una, două, trei, mamă, pentru voi. Și vedem un Mercur în rac, ascultă-ți intuiția, ia că te spune spiritul, din nou casa a patra, nu știu, ascultă-ți intuiția fie în legătură cu o energie feminină, fie în legătură cu cineva din familia ta, îți spune. Saturn în balanță, zice în felul următor, dacă ai să te mai stai mult pe crucea pe care te-ai suit până acum, o să te pape și o să te jumulească cei din jurul tău de numai. Poate de asta și spune să-ți asculți intuiția și să pleci de acolo, pentru că resursele tale până la urmă se vor epuiza dacă nu-ți dai voie să îți reîncarci bateriile. Și mai vedem un soare în balanță, ia că tot pe casa a șaptea, dar pe casa relațiilor, asta mă refer, dar asta este chestia pe care tu trebuie să o schimbi și anume să-ți dai voie să te gândești și la tine, să-ți dai voie să ai grijă și de tine și să te dai jos de pe cruce din starea aceea de sacrificiu. În momentul în care ai să te alegi pe tine și în momentul în care ai să faci lucruri pentru starea ta de bine, lucrurile se vor schimba pe parte de relații.
Mergem mai departe și să vedem ce alte indicii mai avem pentru dragii mei vărsători. Ia să vedem, avem zodiile de foc sau pasiunea pe care am văzut-o mai devreme, leu, berbec, săgetător, apare la suprafață și mai avem third party. Nu știu dacă unii dintre voi sunteți într-o relație unde sunt mai multe persoane decât este cazul, sau poate sunteți într-o relație cu cineva în zodie de foc și atunci spiritul vă spune că e bine să vă ascultați intuiția, că mai există niște energii care dau târcoale pe acolo, cel puțin. Ok. Și vedem și zodiile de apă, pești, rac sau scorpion. Cineva intervine într-o relație, se bagă năsucul unde nu fierbe oala și vedem și energia feminină, dar aici vorbim despre ascultarea intuiției, da? Îmi accentuează spiritul pe acea lamelă, cel de-al treilea ochi, ascultă-ți intuiția. Ce ai tu de făcut și ce cel mai bine să faci este să ai grijă de tine, de propria ta persoană. La fel de bine putem vorbi despre nevoia de vindecare a energiei feminine. Se pare că este cineva din umbră care se gândește la tine și regretă niște lucruri pe care le-a făcut, le-a spus sau poate pe care nu le-a făcut și nu le-a spus. Există o persoană acolo în jurul tău, probabil este acea energie care intervine din când în când în relația ta sau, mă rog, în viața ta. Uite, îți spune foarte clar, dezleagă-te de toate, poate sunt gândurile tale, da? Pot fi și gândurile tale dacă sunt toxice, dezleagă-te de acolo sau dezleagă-te de persoane care știi că sunt cu o vibrație joasă și sunt toxice, pleacă de acolo. Da, exact cum ți-am spus și ia câtă și confirmarea, cineva simte nevoia să-și ceară scuze pentru niște lucruri, dar se pare că energia acelei persoane e foarte posibil să fie toxică pe bune, da? Că până la urmă, cerutul acesta de scuze în mod constant, dar fără schimbarea comportamentului, se numește manipulare. Dar nu este nimic altceva decât o formă de manipulare. Mergem mai departe cu mesajele din partea doamnei Lună. Și vedem o lună plină în balanță, care anunță în cazul unora dintre voi încheierea unor parteneriate, unor relații, da, de iubire sau relații de prietenie. Și spiritul îți spune, ar fi foarte bine să-ți dai voie să faci această închidere, pentru că vei avea doar de câștigat. Uite ce apare după aceste închideri, vedem norocul, vedem șansele, am văzut și energia lui Jupiter mai devreme. Acum săgetătorul cu luna nouă îți spune că norocul este de partea ta, dar cu condiția să începi ceva nou. Da? Același lucru îți spune și Capricornul, munca ta va fi răsplătită, șansele sunt de partea ta dacă îți vei da voie să închizi ceva care este toxic sau a devenit toxic între timp. Crede că totul este posibil, nu mai lipi acele etichete de imposibil, tot ceea ce tu crezi devine realitate, fie că este pe pozitiv, fie că este pe negativ. Și iată, te mai cere încă una, da, îți spune, uită-te la imaginea de ansamblu, îți spune spiritul, și vei ajunge la niște concluzii importante, nu te mai pierde în detalii. Și mergem mai departe. Cu o lună în rac, vedem fie nevoia de apartenență, care pe unii dintre voi vă ține în situații în care nu ar fi bine să mai stați pentru că au devenit toxice, fie în perioada, în luna august, unii dintre voi, dragii mei vărsători, veți intra în perioade de introspecție, da? Și veți medita asupra unor situații probabil legate de familie, cine știe. Ei, și făcând lucrul acesta, aveți parte de o trezire, Doamne ajută, inshallah, so mote it be. În momentul în care tu te duci cât mai adânc în străfundul inimii tale, a sufletului tău, și te uiți la o anumită situație dintr-o altă perspectivă, dintr-o perspectivă mai înaltă, atunci ai să vezi lucrurile cu totul și cu totul altfel, ai să le înțelegi și poate apărea această trezire. Ia să vedem, uite și transformarea încă o dată cu luna în scorpion, fie ceva în interiorul tău, în structurile tale se transformă, fie ajungi la concluzia că ceva trebuie să se încheie pentru că așa nu mai poate continua. Tot cu zodia voastră, tot cu vărsătorul soarele, învărsător de data aceasta, care spune că după această trezire vor apărea niște oportunități extraordinare pentru voi, dar vă cer să aveți curajul să vă aruncați cumva în necunoscut și, bineînțeles, să ai curajul de a te schimba, deschiderea, mai bine spus, pentru schimbare. Mergem cu Osho mai departe și să vedem și o dragul de Osho.
ce anume spune? Să nu mai amâni lucrurile. Ok, stai, te gândești, reflectezi, nicio problemă, dar nu mai amâna lucrurile. Tu visezi la niște lucruri foarte frumoase, dar dintr-un motiv sau altul îți este teamă să mergi în acea direcție. Uite, curajul, da? Să găsești curajul să nu mai amâni lucrurile, să găsești curajul să faci lucrurile așa cum vrei tu de data aceasta. Nu te mai compromite, iată că te avem cartea compromisului și faptul că unii dintre vărsători vor înțelege că situația în care se află relația, parteneriatul în care se află nu este decât, sau mă rog, se bazează doar pe compromis și nimic mai mult. În momentul în care vei înțelege lucrul acesta, te vei elibera și poți să-ți iei zborul de acolo. Poate găsești curajul, da, în interiorul tău de a face această schimbare importantă în viața ta. Da, din nou vedem această temperanță, vine momentul să faci această schimbare, vine momentul să te uiți de sus la această situație în care te afli, să vezi și bunul, să vezi și răul, să vezi toate laturile posibile acolo. Asta te va duce la o înțelegere profundă a situației respective și asta te va ajuta să iei o decizie. Ascultă-ți intuiția și fii pe recepție pentru că vei fi ghidat din subtil de ghizii tăi spirituali, de cei care sunt alături de tine pentru a merge în această direcție nouă, urmează această ghidare. Wow, wow, wow! Ok, și vedem curtoazia, posibil să fie vorba despre o relație care este la început sau ceva nou să apară pentru unii dintre voi. Și vedem și cartea căsătoriei. Nu știu dacă unii dintre voi sunteți într-o relație și apare ceva nou la orizont, o energie nouă pe care am văzut-o acolo, cine știe, sau există posibilitatea să apară o relație nouă care poate să ducă, de ce nu, la căsătorie, dacă asta vă doriți cu adevărat. Ia câte și cartea casei, cartea căminului, o vedem aici. Ia să vedem, uite și cartea darului, poate să fie o ofertă, o oportunitate care vine către voi cu numărul 17, putem vorbi despre destin în cazul unora dintre voi. Și oportunități legate de partea ocupațională, da? De job, de carieră, poate, dar cu cartea aceasta ocupației, repet, cel puțin pentru mine, nu știu cum interpretează alții, că nu e treaba mea cum interpretează alții, dar pentru mine această carte vorbește despre a face ceva din pasiune, da? Este un hobby, nu este cartea jobului acela în care tu muncești de la cât o fi la cât o fi pentru visul altcuiva. Aici muncești pentru visul tău și ți se oferă, iată, ocazia să faci lucrul acesta. Ia să vedem. Ok. Și așa cum am spus, ar putea să se încheie un ciclu, un capitol pe parte de familie pentru unii dintre voi. Nu știu dacă vor ieși niște secrete la suprafață sau nu, sau faptul că tu vei ajunge la niște concluzii importante, da? Îți vei da voie să pleci de acolo. Și vedem și cartea persoanei oficiale. Nu știu dacă vei avea de a face cu oameni de stat, cu instituții de stat în această lună, sau nu știu, cineva născut pe 22, nu știu de ce vine mesajul acesta, sau poate vei încheia anumite situații prin astfel de persoane și cartea judecătoriei, da? Se poate ajunge și aici sau vei lua această decizie importantă, da? De a face schimbarea pe care am văzut-o acolo, pentru că nu vrei să mai stai așa, pentru că situația în care te afli acum seamănă foarte mult cu această închisoare, da? Te simți strâmtorat. Să vedem și Lenormand cu ce vești vine către voi, da? Aceeași situație strâmtorată o vedem, care până la urmă va ajunge să se schimbe, dacă îi vei da voie să se schimbe. Și vedem și cartea cățelului, ia să vedem ce-i cu el, pentru că el reprezintă o persoană loială, dar vedem și amicul inamic, nici nu știu cum să-i spun așa, pentru că aici vorbește despre cineva care se dă drept prieten, dar de fapt nu este tocmai prieten. Pândește lucrurile pe care faci, se uită de după colț, se uită din întuneric, așa la tine, și vrea să observe cât mai multe detalii. Vești, discuții, comunicare, ia că te vedem în această lună, pot fi niște înștiințări care vin de la instituții de stat sau, mă rog, vei discuta cu cineva care este o persoană puternică, este o persoană importantă în viața ta. Da? Din nou discuție, ia că te le vedem aici. Vor fi și niște vorbe care vor ajunge la urechiușele tale. Și vedem și călătoria. Nu știu dacă vei pleca într-o călătorie, ți se va propune o călătorie și atunci va trebui să hotărăști dacă mergi în acea călătorie
sau accepți această ofertă care vine către tine sau nu. Pentru că vedem răscrucea aceasta de drumuri. Dar, repet, această propunere vine din partea cuiva care are un statut înalt, este o persoană, repet, puternică într-un fel sau altul. Și, uite, iubirea cu cartea soarelui, da? Aici vorbim despre lucruri frumoase, dar vrei să accepți această ofertă? Nu știu. La rădăcina pachetului vedem o bucurie neașteptată care se îndreaptă către tine. Și mergem mai departe cu tarotul. Oh, la rădăcina primului pachet de tarot vedem carta îndrăgostiților, vorbim despre iubire sau despre luare de decizii. Ce avem de desubt? Avem carta turnului. Of. Fie că ceva se dărâmă și iese la suprafață, cine știe, sau unii dintre voi veți întâlni sau ați întâlnit deja o persoană care încet încet să spargă zidurile pe care le-ai construit în jurul tău, da, și să te ajute să te detașezi de trecut. Asta ar fi, scuzați-mă, o variantă de preferat. Hai să mergem mai departe și să vedem. Patru de monede, îl vedem aici și aici vorbim despre închidere la nivel emoțional sau teama de a te deschide. Teama de a ieși din zona de confort. Pe principiu, lasă-mă că mi-e bine și așa, e ok, nu-mi trebuie mai mult. Ok, nu, e bine, da? Să fii mulțumit cu ceea ce ai, dar asta nu înseamnă că trebuie neapărat să stagnezi și să te limitezi. Ce mai vedem? Marele preot. Aici putem vorbi despre școlarizare, despre credințele tale sau despre căsnicii. O să vedem noi imediat, sau semnare de contracte. Uite cartea soarelui încă o dată. Poate de asemenea, mă scuzați, să fie ceva care apare, vine către tine și să-ți asigure stabilitatea de care tu ai nevoie. Hai să vedem mai departe ce mai avem, ce mai avem. Uf, șaptele de săbii, ia că te-l vedem aici. Poate să fie teama de trădare, poate să fie o persoană cu care ai de-a face. În centrul citirii tale vedem șasele de bâte, care ne poate aduce, poate vorbi, pardon, despre victorie, despre reușită, succes sau vești bune care vin către tine. Ia că te și împărăteasa o vedem. Ha, o să lămurim noi și o să vedem care este împărăteasa, afla căra se aprinde din nou în sufletul tău în această lună. Împărăteasa creează lucruri din chakra inimii, da, din iubire și nu din frică, tocmai de asta ajunge în energia solară, în energia reușitei. Uite, doiul de cupe, uite, asul de bâte, uite aici lucruri frumoase, da, care vin către tine. Aceste oportunități extraordinare, dar tu va trebui să iei o hotărâre în această lună, ori să intri în puterea ta și atunci vei ajunge la soare, ori, da, rămâi aici în teamă, în frică. Uite, teamă, frică, tot vorbeam de lucrul acesta și vedem Capricorn, uite, da, unii dintre voi chiar aveți de-a face cu Capricorn, diavolul, îl vedem la rădăcina pachetului, teama probabil de a te deschide, de ce? Din cauza unor răni sufletești. Ce trebuie să faci este să găsești forța interioară de a stopa vocea maimuțelelor acolo. Hai să mergem mai departe și să vedem la rădăcina celui de-al doilea pachet de tarot, cinciul de cupe, da? Și aici vorbim despre atașamentele acelea legate de trecut pe care e bine să le lași deoparte. Ascultă-ți intuiția, din nou îți spune spiritul, pentru că s-ar putea unii dintre voi să aveți de-a face cu sufletul vostru pereche și din cauza atașamentelor de trecut să nu vedeți lucrul acesta. Ia uite, împăratul în toată splendoarea lui, poate este cineva în berbec cu ascendent Venus, Lună, nodul nord în berbec, sau este cineva care are un statut înalt în societate. No, bun, haideți să lămurim și cărțile și să vedem. Why is the Four of Pentacles? Ia să vedem. Da. De ce este patru de monede? De ce este închiderea aceea? Pentru că există dialogul interior negativ și îți pui tot felul de chestii. Tot felul de griji îți faci acolo. Este scenarista aceea cronică negativă despre care tot vorbesc. Vezi ce faci cu dialogul acela, pentru că doar tu îl poți controla. Treiul de bâte îl vedem aici pe Marele Preot. Da, putem vorbi și despre oportunitatea de a-ți face planuri de viitor cu cineva sau să semnezi niște contracte pe viitor care te vor duce la succes, la reușită. Dacă ești într-o căsnicie, atunci clar vorbim de o altă energie care interferează cu energia în care tu te afli în momentul de față. Uite, frica de a mă deschide, tu l-ai, Doamne. Când vine vorba de viitor, deschide-te dacă vrei să primești lucrurile frumoase care vor să vină către tine. Din cauza că ți-e frică de trădare, din cauza că ți-e frică să te dai, să te arăți din spatele măscuțelor pe care tu le-ai pus pe fața ta, apare starea aceasta de confuzie. Nu știu ce să fac, nu știu ce să aleg.
sunt cumva confuz. La fel de bine, repet, unii dintre voi s-ar putea să aveți de-a face cu cineva care are mai multe opțiuni în momentul de față. Important este că lucrurile se vor clarifica prin urma unor discuții sau tu vei ajunge până la urmă să iei o concluzie importantă sau niște vești foarte frumoase legate de șanse de reușită, de succes se vor întoarce, vor veni către tine. Poate să fie câștig în instanță, dacă aveți vreun proces pe acolo, este primul mesaj care vine. La fel de bine vedem că vei pune în balanță niște lucruri și vei lua o hotărâre în această lună, dar să fie această hotărâre din iubire, așa cum vedem, și dintr-o poziție de forță. Să-ți dai voie să lași aceste poveri ale sufletului jos, din 10 gheage, ia numai una și du-te la drum cu lecțiile învățate după tine. Urmează asul de bâte, urmează calea pasiunii și asta nu o să te dezamăgească niciodată. Da, clar, nu știu câte oară confirmă spiritul că în loc de două cupe, în unele cazuri există trei, da? Fără doar și poate, dar la fel de bine vrea să-ți spună spiritul să-ți dai voie să te deschizi când vine vorba de bucuriile vieții, da? Și de iubire. Poate ai uitat să te distrezi, poate ai uitat să mai ieși și tu în oraș, poate ai uitat să, nu știu, ai uitat de tine. Da? Vine momentul să-ți readuci aminte de lucrurile acestea și să reînveți să te bucuri de viață. Da, confirmarea faptului că sunt trei energii în loc de două cu șaptele de săbii este acolo, la fel de bine poate să fie și frica ta de a nu se întâmpla lucrul acesta, da, fricile sunt acolo. Ai de ales între a sta în frică sau nu, ia câte pe cartea de alegeri, vedem doiul de cupe, apare încă o dată, da, și uite și cinciul de monede. Ai de ales între a sta în starea aceasta de victimă și frica de a fi părăsit, frica de a fi, cum să spun eu, trădat și așa mai departe, sau alegi să dai deoparte aceste maimuțele și să te bucuri într-adevăr de o conexiune care poate să fie foarte frumoasă. Alegerea ca întotdeauna îți aparține, pentru că ce să vezi, vine această oportunitate și vine această invitație la iubire către tine din partea cuiva care te vede în această energie a împărătesei și am văzut împăratul, da, vine către tine, dar tu nu te vezi ca această împărăteasă și ți se pare prea frumos ca să fie adevărat. Nu înțelegi cum de cineva te poate trata așa, te poate vedea așa. Da, și încă o dată îți spune, este sufletul tău pereche sau este o potrivire foarte frumoasă acolo. Hai să vedem și Hamorul Ghebos ce mesaje vrea să aducă pentru luna august. Wedding. Fie că vorbim despre posibilă căsătorie în viitor, fie unii dintre voi încă sunteți în energia căsătoriei, opa, cineva mai vrea o șansă, v-am mai spus, e cineva, poate cineva cu care ați fost căsătorit, habar n-am, și regretă niște lucruri, e cineva care se învârte într-un mediu toxic în momentul de față și regretă niște treburi pe care le-a făcut, cineva și vrea încă o șansă cu voi. Nu o să fie pentru toată lumea. Ce-ți mai spune Amorul Ghebos este să-ți dai voie să-ți deschizi mintea, inima și sufletul către pasiune. Dă-ți voie să iubești, dă-ți voie să te bucuri de viață. Depune și tu un efort, pentru că am impresia că unii dintre voi sunteți atât de închiși încât dacă sunteți într-o relație nouă sau urmează să fiți într-o relație nouă, doar celălalt, ia uite cât de întins este peste voi și voi nici căcă, da? Ceva de genul acesta. Și hai să mai vedem încă una, engagement. Da, cineva chiar vrea niște lucruri foarte serioase alături de voi, dar ce să vezi, există probleme legate de încredere, iar acestea doar voi le puteți rezolva. Să vedem și baby Amor Ghebos cu ce mesaje vine. Fearless love, dă-ți voie să lași frica deoparte când vine vorba despre iubire și să iubești fără pic de teamă, fără pic de frică. Ok, și spune felul următor, această persoană care a intrat sau urmează să intre în viața ta face parte din destinul tău, trebuia să întâlnești această persoană. Nimic, absolut nimic nu este întâmplător, este o conexiune care te va ajuta să-ți vindeci rănile pe care le-ai obținut, haide să zicem așa,
în trecut. Nu știu dacă sunteți de ceva timp singuri sau urmează să vă treceți printr-o separare, dar la fel de bine spiritul îmi spune cineva plânge după unii dintre voi, pentru că acolo s-a întâmplat o separare. Da, urmează semnele și urmează indiciile din partea spiritului, pentru că îți va arăta niște lucruri importante. Uite ce urmează să intre în viața ta, sau poate este, da, dar la început, că este o energie nouă, it's the perfect match, este perechea perfectă. Bun, mergem mai departe și haideți să vedem și de aici ce alte mesaje vor să mai vină. Ok, abundance, ia câtă abundența vine către voi în momentul în care vă alegeți pe voi și ieșiți din toată povestea despre care am discutat, și succesul. Abundență și succes, oportunități foarte frumoase și uite și împlinirea. O energie foarte frumoasă, dă-ți voie să te dai jos de pe cufărul ăsta, dă-ți voie să primești ce vine către tine și nu-ți mai fie teamă că nu ai de ce. Abundență, succes, împlinire și iubire. Adică, da, I rest my case, despre ce vorbim mai clar de atât nu cred că poate să fie. Mergem și mai departe și haideți să vedem și de aici. Da, încetează să mai supraanalizezi lucrurile, încetează să mai aduci și să rulezi aceleași povești și aceleași scenarii în mintea ta. Nu mai face lucrul ăsta, pentru că ai să te învârți din nou în același cerc. Vine momentul, răscucea de drumul, să faci o alegere. Ori stau așa în această energie, ori îmi dau voie cu tot riscul vieții, da, să mă bucur de viață și să mă deschid. Într-adevăr, este cineva alături de tine sau urmează să vină. Există, tu spui că există foarte multe diferențe între tine și această persoană, da? Este o persoană puternică, unul este înțeleptul, unul este cu forța, da? Există diferențe cumva între voi pe care tu le vezi și spui, n-are cum, este imposibil, nu mai zice că este imposibil, totul este posibil. Această persoană vrea să creeze ceva frumos alături de tine. Și să mai vedem, da, a new life, poate asta vrea să creeze o nouă viață alături de tine. Și așa cum am spus, este o persoană, hopa, cu intenții foarte bune, stați așa că s-au dus jumătate de pachet pe jos și nu e bine. Hai să mai vedem una de aici, da, binecuvântările care se îndreaptă către tine și sunt abia la început, sunt în desfășurare. Și ia că te la rădăcina pachetului, time to go, e timpul să pleci din mediul în care ești, da, că e fizic sau din mediul mental și emoțional în care ești în momentul de față. Și să vedem și de aici, pentru dragii mei vărsători. Ok, avertizare de furtună apare în luna august, poate fi la nivel de suflet, pentru că acolo s-ar putea să se producă niște lucruri interesante, niște schimbări puternice. Conectează-te la emoțiile tale, dă-ți voie să simți și dă-ți voie să intri în legătură, în conexiune cu intuiția ta. Ok, ai răbdare, la timpul potrivit toate lucrurile se întâmplă, tu știi deja lucrul acesta, renunță cumva la control. Este nevoie de echilibru, am spus lucrul acesta de la început, dar este nevoie să-ți aduci echilibru și pe parte de emoții. Dă-ți voie să-ți privești, ia că-te emoțiile în față, cu acceptare și cu iubire, că doar așa poți ajunge la echilibru și la vindecare. Și ia că-te se deschide ușa către vindecare și fericire personală, să se deschidă și încă o dată abundența, că poate nu s-a înțeles din prima, înflorire și abundență. Și să vedem și mesajele din partea îngerilor. Vine Fiona care îți spune, acum că ai cerut ajutorul îngerilor, fii deschis, da, deschis să primești ghidarea și asistența divină, pentru că le meriți. Și mai avem Arhanghelul Uriel care vorbește despre vindecarea emoțiilor și este alături de tine să te ajute să vindeci neiertarea și furia din mintea și din inima ta. Lucrează cu energia Arhanghelului Uriel și exact, oprește-te puțin și oferă-ți și ție timp, ai fost prea ocupat să ai grijă de toți ceilalți din jurul tău, vine momentul să te oprești și să ai grijă și de tine. Și încă două, ia cătă Shanti, care spune că este îngerul păcii și îți așterne în calea ta un drum lin și fără obstacole de data aceasta, și Atena care te invită să accesezi puterea interioară, acea putere care vine din încredere în sine și din iubire, da, nu din furie. Să vedem și sfatul de aici, după care vom vedea și zdrâncănelele pentru luna august.
teach, a preda, iată-te, îți spune spiritul în felul următor că ai un talent, un dar extraordinar de a lucra cu alții, te-ai gândit vreodată să predai și nu neapărat să predai, poate să consiliezi, poate, nu știu, să lucrezi cu oamenii, asta e ideea de bază, te-ai gândit sau nu, poate este o idee. Și să vedem și zdrângănele, trâncănele pentru luna august, pentru dragii mei vărsători. 10 de monede care vorbește despre abundență și despre relație de lungă durată. Litera T, iată, vine ca și indiciu, poate fi inițiala unui nume și mai avem și litera D, următoarea inițială. Vedem și o coadă de pește, nu știu dacă e cineva în pești cu ascendent Venus, Luna, Nodul Nord în pești sau îți spune spiritul să nu mai lași lucrurile în coadă de pește, du-le până la capăt. Și o floare a soarelui, da, care vorbește despre soare, despre victorie, reușită și succes, dar și despre plexul solar, despre puterea personală. Și uite o pană care în primul rând îmi vorbește despre scris, nu știu dacă unii dintre voi aveți talentul de a scrie sau poate ar fi bine să vă exprimați prin scris, ha? Sau poate așa cu școala, cum am văzut acolo a preda, la fel de bine spune urmează semnele din partea spiritului că te vor conduce pe drumul cel bun. Dragii mei vărsători, acestea au fost mesajele care au vrut să vină pentru voi pentru luna august 2024. Dacă v-au plăcut, dacă ați rezonat cu ele și au ajuns acolo unde trebuiau să ajungă, nu uitați butonul de apreciere și distribuire a acestui videoclip. Aștept, bineînțeles, comenturile voastre în secțiunea de coment și până data viitoare, știți foarte bine că eu vă pup și vă iubesc.